Vrei să vorbesc cu această femeie. Ziu m-a invitat la o prezentare de ulei. And this was the way I would be connected to be able to help a healer in every home. Și nici nu am intuit atunci că aceasta va fi modalitatea prin care voi ajunge să mă conectez cu această comunitate și să ajung să pun câte un vindecător în fiecare casă. She invited me to come to a class and I said no 3 times. M-a invitat la o prezentare de uleiuri și am zis nu de 3 ori. I thought I knew everything there was to know about essential oils. Eu credeam că știu tot ce de știut în materie de uleiuri esențiale. And I didn't have time to go to a class. Și nu aveam timp să mă duc la o astfel de prezentare. But one night after she invited me again and again, I decided to go to the class. I told my husband, I will be right back, don't worry. Dar la un moment dat, într-o seară, după ce m-a invitat de nenumărate ori, m-am gândit, uite, o să mă duc la o prezentare și am spus soțului, stai liniștit, că o să mă întorc repede. And I won't buy anything. Și că nu o să cumpăr nimic. And then they passed around the peppermint. Și apoi, la prezentare, au dat din mână în mână uleiul de mentă. And I still remember, I was like, I knew lots of different lines of essential oils, but I smelled that peppermint and thought, this is an essential oil? Și mi-amintesc și acum starea pe care am simțit-o atunci când am mirosit uleiul de mentă. Cunoșteam foarte multe uleiuri de la foarte multe companii, dar când am inspirat uleiul de mentă din sticluță, am zis, ăsta este ulei esențial de mentă. Maybe we can send some around so you can have a little drop too. Poate putem to remember how amazing this peppermint is. Poate putem transmite și acum în sală ca să ne amintim cât este de minunat acest ulei de mentă. It was like nothing I had ever experienced before. Nu era ca nimic din ce am inhalat până atunci, din ce am experimentat până atunci. And then they passed around the frankincense and I immediately felt, pay attention, pay attention. Și apoi s-a dat la testare uleiul de tămâie și imediat am simțit că trebuie să fiu atentă. So I did. Așa că am fost. And I listened and I stayed a long time and then I told them I'm going to buy a kit. Și am ascultat cu atenție și am stat până la sfârșit acolo și la sfârșit am spus vreau să cumpăr un kit. And that night they talked about the opportunity too. Și în acea seară s-a vorbit și despre oportunitatea de business. But I thought, I don't do network marketing. Dar eu m-am gândit, eu nu fac network marketing. I will just buy the oils. Eu o să cumpăr doar uleiurile. So, I got the oils and I started using them on my family. Așa că mi-am luat uleiurile și am început să le folosesc pe familia mea. And I saw such incredible results really quickly compared to everything else I had used before. Și am remarcat rezultate uimitoare și foarte rapide comparativ cu tot ce utilizasem până atunci. And with the clients that I was seeing for their health issues, we would see the issues that normally took us 6 months to resolve would take us 6 weeks with doTERRA. Și cu clienții pe care au avusesem până atunci și pe care îi ajutasem până atunci și care își rezolvaseră problemele în 6 luni de zile cu ce folosisem înainte, cu produsele de la doTERRA i-am ajutat în 6 săptămâni. It was like the oils just quickened everything. Ca și cum uleiurile ar fi pus pe repede înainte totul. So I remember the time when I was laying down, I was done with my yoga, I was in Shavasana. Și mi-amintesc că făceam yoga și eram la sfârșitul ședinței în postura de relaxare, în Shavasana. And I had this thought, you need to share with Lara Jacobs. You need to share with this other person. You need to share with this other person. Și mi-a venit în minte că, uite, trebuie să împărtășesc uleiurile și cu Mari Jacobs și cu alte persoane. Îmi tot veneau în minte persoane care ar trebui să împărtășesc uleiurile. And I thought, I don't do network marketing. Și mă gândeam, eu nu fac network marketing. And immediately I thought, oh, I wanted this for you, but I will give it to someone else. Și m-am gândit, am vrut asta pentru mine, pentru tine, dar o să dau altcuiva. In that moment, I knew that this was a good thing for me, and that I could choose
to get rid of some of my crazy beliefs about network marketing and connect to doTERRA. Și mi-am dat seama că asta era un lucru bun pentru mine și că pot să scap de unele din prejudecățile și preconcepțiile pe care le aveam legate de network marketing și că pot să dau mai departe acest lucru. If I wanted the very best life. Dacă voiam să am cea mai bună viață. But if I wanted to stay with my limited thinking, he would just give it to someone else. Dar dacă aș fi ales să rămân cu gândirea mea limitată, atunci toate acestea s-ar fi dus către altcineva. So I started to share with one person and then another person. And I don't have any pictures of the classes that no one came to. Și am început să împărtășesc uleiurile pe rând cu câte o persoană și nu am foarte multe poze de la prezentările unde nu s-a prezentat, unde n-a venit nimeni. But this was probably after a couple of years, you know, I was teaching classes and I just kept teaching classes and one person at a time, and then I would sit down and teach another person at lunch. Și aveam prezentări în care transmiteam informațiile oamenilor. Poza asta este după câțiva ani buni în care am ținut astfel de prezentări, fie unul la unul, fie la mai multe persoane. And in time, we grew and grew. And this is our team, like, on the second convention. Și cu timpul am crescut și așa arăta echipa noastră la a doua convenție mondială. My first class, 2 people came to. La prima mea prezentare au venit 2 persoane. And I felt like, I don't know if anyone is going to listen to me. Și m-am gândit, nu cred că cineva o să mă asculte. But I just kept sharing the oils. Dar am continuat să părtășesc uleiurile. And letting them do what they do so well. Și să le las să facă ceea ce știu uleiurile să facă cel mai bine. And in time, other people experienced what the oils do so well and just joined me. Și cu timpul, oamenii, tot mai mulți oameni au ajuns să experimenteze ce știu uleiurile să facă cel mai bine și mi s-au alăturat. And at that time, my wife changed to be for our freedom. Și atunci, sorry, what changed? My why, like the reason My why, that okay. Cam pe atunci mi s-a schimbat mie de ce-ul și am vrut de ce fac asta și motivul a fost pentru libertate. I wanted my husband to be free so he didn't have to work for 80 hours a week. Doream ca soțul meu să fie liber, să nu trebuiască să lucreze 80 de ore pe săptămână. I wanted my children to know who my husband was. Îmi doream ca ai mei copii, ai noștri copii să-și cunoască tatăl. I wanted them to spend time with him. Să ajungă să petreacă timp cu el. I wanted to spend time with him. Eu îmi doream să petrec timp cu soțul meu. And so I was fighting for freedom. Așa că luptam pentru libertate. And this was the first check that we got that was like, you know, first our check was $7 and then 500 and then 700. Și ăsta este primul cec pe care l-am primit. De fapt, știți, primul cec a fost de $7, apoi $500, apoi 700. And then this check was the first check that was like $2,000. Și ăsta a fost primul cec de $2,000. And he thought, what is my wife doing? Și soțul meu s-a gândit, ce face soția mea? I thought this was just going to be an expensive hobby. Eu m-am gândit că ăsta va fi doar un hobby costisitor. And he started getting interested in doTERRA all of a sudden. Și dintr-o dată a devenit interesat de doTERRA. Because he wanted to be free too. Pentru că și el își dorea să fie liber. Yeah? Where do I point? There we go. Then we had a little boy. Apoi l-am avut pe băiețelul nostru. And a baby girl come to our family in the next few years of growing doTERRA. Și de asemenea o fetiță a venit în familia noastră în următorii ani de doTERRA. And this is kind of what our life looked like. Și așa arată viața noastră. Still a little crazy. Tot puțin nebună. But so good. Dar atât de frumoasă. Because we just kept sharing and kept sharing. Pentru că am continuat să împărtășim uleiurile.
And we were getting happier and happier because our friends and our family, they were happier and happier when they had the oils in their homes. Și deveneam din ce în ce mai fericiți pentru că îi vedeam pe prietenii și pe cei din familia noastră cum deveneau din ce în ce mai fericiți folosind uleiurile. So, once we became more free, this is when, so my husband, he stopped his work a few months after that first big check. Soțul meu a renunțat la slujba lui la câteva luni după acel cec despre care v-am povestit. We tried to sell his company that he had built. Am încercat să vindem compania pe care el a construit-o. But nobody was ready to buy his company. Dar nimeni nu era gata să cumpere acea afacere. So we just chose to let it go. Așa că am ales pur și simplu să renunțăm la ea. We knew what we had in our hands with doTERRA was so much more precious and powerful. Am realizat că ceea ce aveam în mâinile noastre cu doTERRA era mult mai prețios și mai puternic. So then I felt courageous enough to have some more children because I had a husband around, right? Și apoi am avut mai mult timp să petrec cu copiii pentru că aveam și pe soțul meu alături. We grew and we grew, and then we started having dreams to help other people, their families have freedom. Și am crescut tot mai mult și apoi am ajuns să avem vise să ajutăm și pe alții să petreacă mai mult timp cu familiile lor. And this is when we had a dream to have 100 diamonds. Și aici este momentul în care ne-am setat visul de a avea 100 de diamanți în echipă. Right? Big dream, right? So amazing. Yeah. And we thought, if we can help raise up leaders, then that will help people all over the world. Și ne-am gândit atunci că dacă noi reușim să creștem acești lideri, asta se va multiplica peste tot în lume. And all of a sudden the diamonds started popping up in our tree, in our doTERRA tree. Și dintr-o dată au început să apară diamanții în echipa noastră doTERRA. And they just started growing themselves, and we kept growing and advancing. Și au început să crească și să se dezvolte de unii singuri și noi să creștem și să ne dezvoltăm. And we started to actually experience more abundance instead of just like only be working hard. We actually had a good time together too. Și am început să ne bucurăm de această abundență în loc, pe lângă faptul că munceam mult, am început să ne bucurăm de tot ceea ce făceam, să facem călătorii. We were creating more of what we wanted in our family and in our life with our time. Am început să ne bucurăm de timpul petrecut în familie. We were very happy. Eram foarte fericiți. And we kept growing. Și am continuat să creștem. And today we have 384 diamonds and above in our team. Astăzi avem peste 384 de diamanți și peste acest nivel în echipa noastră. That makes me so happy. Asta mă face cu adevărat fericită. Because of what it signifies, right? What it means. Pentru ceea ce semnifică acest lucru, ce impact are asta. And then, just when everything was going perfectly, one day my oldest son. Și apoi, chiar când toate mergeau de minune, când totul era perfect, fiul meu cel mai mare, he was playing with a firework, and there was a spark. Se juca cu o petardă și un artificiu, da. Și a explodat. And he was burned over 40% of his body, 3rd degree burns. Și s-a avut arsuri de gradul 3 pe 40% din suprafața corpului. There were people that knew we were successful in doTERRA and they said, "Oh, you must have done this for marketing."
Și erau oameni care știau că avem succes în doTERRA și au făcut afirmații de genul cred că ați făcut chestia asta pentru marketing. And it was so painful. I couldn't believe it. We almost lost him the very first day he almost died. Și nu mi-a venit să cred, a fost foarte dureros să aud asta, să vă imaginați că era să-l pierdem în prima zi, era să moară. But then his body recovered a little bit and we were able to make it. We spent the next month in the hospital and dar apoi corpul ei a început să-și revină, ne-am petrecut următoarea lună în spital. We were able to take care, we worked with the doctors so we could use the oils on him. And we were able to reduce the amount of skin grafts that we did, but he still had skin grafts on his arms and his chest and neck. Și am putut să ne înțelegem, să ne consultăm cu medicii și să folosim uleiurile pe el, însă tot a trebuit să îi se facă grefe de piele pe brațe și pe piept și pe gât. So after he was unconscious for a couple weeks, then we started to recover and he had to learn to walk again, to eat again, everything. A fost inconștient pentru câteva săptămâni și apoi când a început să-și revină, a trebuit să reînvețe, să mănânce, să umple totul. And this is when I realized, I thought I was helping all of these people with the oils. And really, I was so grateful I had them for me. Și atunci am realizat că eu mă gândeam mereu că îi ajut pe alții cu aceste uleiuri, dar de fapt atunci am realizat că mă ajutam pe mine și am fost atât de recunoscătoare că le aveam ca să mă ajute. I used them for all the anger that I was feeling, for all of the frustration. Le-am folosit în acea perioadă pentru toată starea de mânie și de frustrare pe care am simțit-o. And then all the physical issues, like, you know, to be able to use the bathroom again, we used all the oils to help everything go. Și le-am folosit pe copilul nostru pentru a-l ajuta să-și revină. And he started recovering, and but it was a very painful process. A început să se refacă, însă a fost un proces lung și dureros. We learned that leaders aren't born, they're made. Liderii nu se nasc, ci se fac. And we each have our own challenges in our life to help us become who we are. Cu toți avem parte de provocările noastre personale în viață care să ne ajute să devenim ceea ce suntem. And even though I hated this experience, it shaped me. It helped me. Cu toate că nu mi-a plăcut deloc experiența prin care a trebuit să trec, aceasta m-a modelat și m-a ajutat foarte mult să devin ceea ce sunt acum. So after a while of his healing, we knew we had one more baby, and so again I had the courage to have one more baby. Așa că după o vreme, în procesul de vindecare, am știut că putem să avem încă un copil, am zis ok, sunt pregătită. Maybe this sounds crazy to you. Poate că vă sună nebunesc. But we never knew if we could have children when we got married, so when we could have one child, we were yes. Dar la început, chiar când ne-am căsătorit, la noi nu a fost sigur că vom putea avea copii, așa că atunci când a apărut primul am zis, da, am fost super încântați. So every one of our children is a treasure to us. Așa că pentru noi fiecare copil care a apărut în viața noastră este o comoară. And then I started going into labor at 29 weeks. Și am intrat în travaliu la 29 de săptămâni de sarcină. And he was born at, we could hold it off till 31 weeks and then he just came. Am putut să menținem acea perioadă până la 31 de săptămâni, să îl țin în pântece, dar apoi s-a născut. Before I had him, Max, my oldest son, had more problems and we had to go back to do the surgeries again. So we had already spent 1 month originally, then another month for him in the hospital that year.
Și înainte de a ajunge să nască cel mai mic copil, cel mai mare, care cel cu arsura, a mai petrecut o lună în spital, făcând alte operații. And then when my last baby was born, I got to spend another month in the hospital. We were so grateful that he was okay, but spending another month in the hospital, I thought I was going to die. Dar apoi, când s-a născut copilul nostru cel mai mic, prematur, a trebuit să petrec încă o lună în spital, într-o perioadă foarte apropiată de cea anterioară, copilul cel mare, și am zis că dacă mai trebuie să stau în spital, o să mor. I had all of these visions for having another home birth, and it was going to be so perfect. Aveam tot felul de viziuni despre cum o să nasc acasă și totul va fi perfect. And there it was. I was in the hospital for another month, and I couldn't even hold him. Și apoi m-am trezit în spital pentru încă o lună și nici măcar n-aveam voie să-l țin în brațe. But I used geranium on him to help his liver. Dar am folosit uleiul de geranium pentru el, pentru a-l ajuta la ficat. And he never had to even go under the lights or... Și nici măcar n-a trebuit să fie pus sub acele lumini speciale în incubator. And I love to remember that with all of these breakdowns, there is going to come a breakthrough. Yeah? Does that translate? Fă-ți curaj, cu fiecare cădere apare și o creștere. Through these all, we thought, will we lose Max, our oldest son? Will we lose our youngest son? Și astea au fost întrebările în această ordine. O să-l pierdem oare pe Max, băiatul nostru cel mai mare, apoi o să-l pierdem oare pe Leo, băiatul nostru cel mic. But they both healed up and grew, and we had the oils to help us through the whole process. Dar au supraviețuit amândoi și au trecut cu bine și ne-au ajutat pentru asta uleiurile. Sometimes we have these obstacles and they come in all different shapes and sizes. Câteodată avem astfel de obstacole care vin în tot felul de forme și mărimi. Maybe overwhelm or sickness or our excuses. Cum ar fi faptul că ne simțim copleșiți sau suntem bolnavi sau avem tot felul de scuze. Sometimes it's just even our thinking and the way we grew up. Câteodată e chiar mintea noastră cea care ne pune piedici. And life happens. We all have a story that is about our journey. Și viața pur și simplu se petrece, fiecare are povestea lui personală. But instead of that being this big obstacle, dar în loc să avem aceste obstacole mari, it can be just a stepping stone, just a stair. În loc să vedem în viața noastră doar obstacolele, am putea să vedem doar trepte către a deveni mai buni, mai mari, pentru a ajunge acolo unde ne dorim. So, my oldest son that was burned, he drew this when he was little, when I burned my hand once. Acesta este un desen făcut de fiul meu cel mai mare, cel care s-a ars, făcut când era mai mic, atunci când mi-am ars eu mâna. And I love what it says. It says, life and health will always win. Pain and suffering will never win. Și îmi place ce spune acolo, viața și sănătatea vor câștiga întotdeauna, suferința și durerea niciodată. And I thought it was beautiful that he knew this inside of him. Și mi s-a părut că a fost foarte frumos când el simțea, știa asta în adâncul lui când era mic. And I had to learn it. Și eu a trebuit să o învăț de la el. And we get to remember this. This is true. Și trebuie să ne amintim și să ne reamintim asta pentru că este adevărat. So since then we've been doing lots of other life and health so that we can heal. Our boys have been on trips with doTERRA. De atunci am făcut multe lucruri legate de viață și sănătate. Băieții noștri au fost în călătorii cu doTERRA. We've been able to serve in other countries. Am putut să mergem să ajutăm oameni din alte țări. Where we grow the oils. This is vetiver in Haiti. Acolo unde creștem uleiurile. Acesta este în Haiti. This is the work that we did in Nepal. Aici eram în Nepal. And what oil was that? I cannot remember.
înainte în Haiti era vetiver, uleiul de vetiver, aici este în Nepal. But there's my boy. Aici băiatul meu, Mostly healed, right? vindecat aproape totalitate, nu-i așa? And my other boy and my husband just learning and growing. Și celălalt băiat al nostru și soțul meu învățând împreună. We got to visit Bulgaria and where they grow the lavender and the melissa there. Și am fost în vizită în Bulgaria, acolo unde crește lavanda și melisa. And we didn't realize until we were there how amazing, like lavender had given us the gift. Right when he was burned, I had lavender to put on him, all over him. I literally poured it on him. Și chiar atunci când eram în anul de lavandă, ne-am dat seama cât de mult ne-a ajutat pe noi lavanda, uleiul de lavandă, pentru că atunci când s-a ars, pur și simplu am turnat ulei din sticluță pe el, peste tot. So I didn't realize what a blessing doTERRA would be to me, but I am excited that you have discovered doTERRA and this treasure. Așa că mi-am dat seama că la început nici nu aveam cum să știu ce binecuvântare va fi pentru mine doTERRA, dar am realizat asta și sunt convinsă că la fel va fi și pentru voi. And I don't know what your story will be, but I know that, you know, when we continue and we learn, we get to healing, we get to more wholeness. This is my whole family. Și nu știu cum va fi povestea voastră, dar știu că atunci când continuăm și învățăm, ajungem la vindecare și la o stare de unitate. And what I've learned is that if I will just keep up-leveling me, helping others, that we will rise up together. Și ceea ce știu acum este că atâta vreme cât eu mă voi dezvolta, voi crește, voi ajunge să fiu cea mai bună varianta mea și voi ajuta și pe alții, vom crește cu toții. And as I thought about you in this market right now, starting out, you are the pioneers, right? Și dacă e să mă gândesc la voi pe această piață, acum începând, de fapt sunteți niște pionieri. And you will have lots of opportunities to do things right. Și aveți foarte multe posibilități pentru a face lucrurile bine. So that down the road you can have wholeness and goodness and joy. Așa încât pe parcursul acestui proces aveți parte de bunăstare și bucurie. Sometimes, like, there were moments in my journey that I just wanted to do the easy thing and just, you know, not do the right thing, but to do the easy thing. Și au fost momente în călătoria mea când am vrut să fac lucrurile ușor, la modul ușor. Nu cum trebuiau, ci la modul ușor. But I know from life and parenting, right, that if I do the easy thing, but it's not the right thing, then it's going to be hard for a long, long time. It's going to be hard almost forever, right? Dar viața și în special părințitul m-a învățat că dacă aleg varianta ușoară, aleg să merg pe varianta ușoară, dar nu cea mai bună, va fi greu pentru multă vreme după aceea. And sometimes it's hard to do the right thing, right? Sometimes it's a little bit harder. Și câteodată e greu să faci lucrurile așa cum trebuie. But when you do that, it's going to be easy for a long, long time. Dar când alegi să faci asta, îți va fi ușor după aceea pentru multă, multă vreme. Right now, you are writing the story of Romania and doTERRA. Chiar acum, voi scrieți povestea despre doTERRA în România. Do the right thing now so it can be easy for a long, long, long time. It will be easy going forward if you do the right thing. Faceți lucrul potrivit acum pentru a vă fi ușor după aceea. You are okay. Here we go. You are planting seeds now. It's like the law of the harvest. You are planting seeds now that will come later.
You don't get all the seeds right when you plant them, right? E ca legea cultivării, plantezi semințe pentru a avea apoi ce să culești, ce să recoltezi. But we be all these things and do all these things with the oils. Dacă facem toate aceste lucruri cu uleiurile, And you will become a healer in your own home. atunci fiecare dintre voi va deveni un vindecător în propria casă. So that then you can carry that out to others. Pentru ca apoi să poți transmite asta mai departe. Mai întâi să fii responsabil. It's kind of like being, it's like being, you know, like in a first aid moment, you're the first responder, yeah? Like when there's an issue and you have an oil right there and you can... Ok, deci acel responder la care nu găseam echivalentul, atunci când ai o problemă și știi că poți să apelezi la exact la uleiul respectiv, da? Deci poți să ajuți atunci pe moment. Apoi să hrănești, să ajuți într-o situație, să fii un element de confort, să fii cel care conectează, să fii un element care energizează și the last one, să fii cel care încurajează, motivează. So you are on a hero's journey. This is the same cycle. Everyone goes on a hero's journey. Cu toții trecem prin această călătorie a eroului. Este un ciclu. All great stories, like Star Wars, all great stories. You will have great things come into your life, like doTERRA. Se vor petrece lucruri extraordinare în viața ta, cum ar fi doTERRA. You will have challenges. Apoi vei avea provocări. You will get new powers. Vei primi noi puteri. And you will experience great victory. Și vei experimenta rezultate extraordinare. Essential oils for a few minutes. Pot să vă învăț câteva lucruri despre emoții și uleiuri, câteva minute. Okay. Get to that one. Stretch. So you can calm stress and balance emotion. Vreau să vă povestesc câteva lucruri despre cum vă puteți împuternici pentru a vă calma stările de stres și a vă echilibra emoțional. And in the US we have to say stress and emotion because we cannot say depression, anxiety. Și în Statele Unite folosim termenii de stres și emoție pentru că nu putem să folosim termeni gen depresie și anxietate. But we are talking about all of those things, okay? Dar de fapt ne referim la toate acele lucruri, bine? This is the sad thing is that since 1990, 4 times the people have depression and anxiety. Acestea sunt niște statistici îngrijorătoare. Din 1990 încoace, de 4 ori mai mulți oameni au depresie și stări de anxietate. 80%, mai mult de 80% vizitează medicul și au plângeri despre stresul exagerat la care sunt supuși. Unul din 10 copii au deficit de atenție și autism. Unul din 10.000 autism în 1970. Unul din 88 în 2012 autism. De 100 de ori mai mulți sunt predispuși decât acum 100 de ani să aibă probleme semnificative de stări emoționale. So, wouldn't it be awesome if everyone we knew what to do when stress or anxiety or depression came to them? Nu ar fi extraordinar să știm cu toții ce avem de făcut pentru a ne vindeca și pentru a fi bine atunci când apar astfel de stări? Depression has become the plague of our day. Depresia a devenit ciuma zilelor noastre.
It is a reality, right? So I want you to know what to do when you have it or someone else has it that you come in contact with. Este o realitate, așa că vreau să vă ajut să știți ce aveți de făcut atunci când voi sau cei din jurul vostru se confruntă cu acest lucru. So I think it's good to remember that emotion is not an exact science. Even the psychologists and the psychiatrists say this. E bine să ne amintim că emoțiile nu sunt o știință exactă, chiar dacă psihiatrii și psihologii spun asta. But let's look deeper when we look at some of the issues that we are addressing with depression. Dar haideți să privim puțin mai profunzime atunci când vorbim despre aceste lucruri. When we use modern medicine to address depression or anxiety, Atunci când folosim medicina modernă pentru a ne referi la depresie și anxietate, we take something that was made in a lab, synthetically produced. Folosim în general remedii produse sintetic în laborator. We put it in our bodies and there's side effects. Le administrăm intern și apoi avem efecte secundare. And Și avem astfel de medicamente pentru depresie, cum ar fi Zoloft, care ne inundă sângele cu serotonină. Nivelurile înalte de serotonină suprimă dopamina. Absența dopaminei duce la sentimente cum ar fi deconectarea, lipsa atașamentului și a capacității de a ne corela cu alții și de a stabili legături. Aceste medicamente receptor sites are like on the cell. afectează receptorii. When we use nature's medicine, we use something that nature produces. It meets the body's needs and the body heals itself. Atunci când folosim produse din natură, medicamente din natură, remedii, corpul recunoaște ca fiind So think about frankincense. It has over 200 constituents who go into the body and they can do what they need right where they need to repair the body. Să luăm, de exemplu, la uleiul de pămâine, care are peste 200 de constituenți care ajung în organismul nostru și sunt administrați selectiv de către organismul nostru exact acolo unde are nevoie. So, the impact of essential oils on your health are that they start in the body, but then they affect the body, mind, and spirit. Impactul uleiurilor esențiale în corpul nostru asupra sănătății noastre, uleiurile acționează mai întâi asupra organismului fiziologic, însă apoi afectează mintea și spiritul, într-un sens benefic. Can I have a volunteer? Aș avea nevoie de un voluntar. He's fast. E rapid. Okay, so if I want to, how can I affect the body, mind, and spirit? Cum pot avea un efect asupra corpului, minții și spiritului? So when we get it underneath the nose, it can go straight up to the amygdala, two almond-shaped parts of your brain. Atunci când inhalăm un ulei, ajunge direct la amigdală și afectează părțile creierului. And the essential oils are made up of such teeny molecules that it just makes it right up there, and it's the fastest way to the brain. Și uleiurile au molecule foarte mici care sunt inhalate și pătrund membrana hematoencefalică a creierului și acționează la nivelul sistemului nervos. And usually when I'm putting oils on someone, I like to let them smell it and say, how do you like that? Și de obicei când dau uleiul cuiva, miroase și întreb cum îți place. And then I swipe them. Și apoi le trec uleiurile pe la nas, la modul acesta. The power of the swipe. Puterea swipe-ului. Plimbatului pe la nas, cum să-i spun. Datului pe la nas. I use this with my children in the grocery store. Swipe, before they have a meltdown. Și fac asta cu copiii mei atunci când suntem la cumpărături, le dau uleiul pe la nas și se liniștesc. It's the best place to get it to get really fast results.
E cel mai bun loc pentru a le folosi pentru a obține rezultate rapid. But to affect the mind, if we swipe the oils right across the forehead, there are a lot of major glands that cross the forehead and we can access them there. Pentru a afecta creierul, pe de altă parte, mintea, din punct de vedere psihic, pe frunte, dacă dăm uleiuri, sunt foarte multe glande care trec, sunt prin zonă și sunt afectate. And also on the back of the neck, right here, so you have the bone, yeah? And then under the bone is a soft spot. Și de asemenea, în spate pe gât, sub partea inferioară a craniului, aveți oasele care se simt acolo și apoi aveți un loc moale. And the body will take in really well right from that soft spot. Și din acele două puncte, corpul va prelua foarte bine uleiurile. And then, yeah. I also like to, okay, bring the chair. I can't reach it. I will show you one other thing there, but you always have the ears. The ears you can access. Okay, so when you access the ears, you have contact with all the organs and body systems in our body. Atunci când puneți uleiurile pe ureche, de exemplu, știm că pe ureche se regăsesc puncte reflexogene ale tuturor organelor din organism. And you can easily stimulate them, right? Yeah, you can. Și dacă faceți un mic masaj, puteți să stimulați toate aceste organe. My kids like it when I do that, and other people sometimes like it. It looks like it hurts, but it doesn't. Copiilor mei le place la nebunie când le fac asta, unora câteodată le place, câteodată nu, pare ca și când ar durea, dar să știți că nu e așa. But how is your mind, how is your body feeling? Your body is getting results, right? How is your mind feeling? Se simte la nivel de corp, cum se simte mintea ta. Very clear. So, can you tell us what you're putting there on him, please? yes, this one is jasmine. Ok, acum... acum pune asomie pe el. I did not choose this or that. Jasmine is very calming too. Yeah. Iasomia este foarte calmantă. Okay, so and I could also use. This is my favorite one to put on the back of the neck. Acesta este favoritul meu de a pune în spate pe ceafă. Which one is it? It's Aroma Touch oil. Aroma Touch. Massage blend. Este blendul pentru masaj. I just put it on, just like that. A couple drops on each side. Îl pun la modul acesta, câteva picături pe fiecare parte. And Masez I puțin. hold a lot of stress right here in my neck and shoulders. And every night it's like I get a massage. Acumulez foarte mult stres și nu e singura în această zonă și în fiecare seară simt că am parte de câte un masaj. But I like to use this to give people an experience because they can just get a little bit of oil on them and 1 minute later I'm so relaxed. Și îmi place să fac acest experiment pentru că doar câteva picături de ulei plasate la modul acesta de aroma touch și se simt relaxați în câteva minute. Can I show you one more little trick? Pot să vă mai arăt un truc? Okay, so if you take first finger and third finger Așa, luați degetul mare și degetul mijlociu underneath the cranial bone. sub oasele craniului And you're just lifting up just a little bit și ridicați craniul and then hold his head so he doesn't have to hold his head up, you know? și îi țineți capul. Practic ridicați capul ca să se înalțe coloana puțin, să se întindă, să se elongeze, să se relaxeze. And massage therapists call this still point. Și terapeuții de masaj numesc acest punct punctul nemișcării. Which is kind of like a reset point for your whole body. E ca un fel de punct de reset pentru întregul corp. So if my children are having a bad day, I sometimes can turn on a song and just hold this
copiii mei au o zi mai proastă, le pun un cântec și le fac această manevră și o mențin pe tot parcursul cântecului și la sfârșit fie pic adormiți pe canapea. Sau se liniștesc foarte tare și pot să înceapă să facă din nou ce făceau înainte. Cum se simte? Super. Which oil are you using for that? Super simplu. Natalie, can you tell us which oil we're using for that technique? Aromatouch. Deci pentru tehnica asta a folosit aromatouch. Și primul ulei pe care l-a folosit for the swipe was frankincense. For the swipe, any oil, I think. Yeah, it could be any oil. Ok, pentru prima tehnică ce a dat pe la nas a fost frankincense, dar poate fi orice alt ulei, da? Thank you. So, it's a beautiful thing that we can affect body, mind, and spirit with one thing. It's so holistic. E un lucru minunat că putem avea efect asupra corpului, minții și spiritului cu un singur lucru, un ulei. The olfactory is the fastest way to the brain, and it affects all of the limbic system. Calea olfactivă este cea mai rapidă cale de a ajunge la creier și afectează tot sistemul limbic, care cuprinde memoria, capacitatea de a învăța, apetitul și poftele.